de pe firmament. Baby, Așa. look at this. Let me go slowly. Și acum urmează partea cea mai frumoasă, este că foile astea au fost puțin mai umede și mi-au creat probleme. Dar, cum nu ne dăm bătuți, o să fie bine. Am așezat foarte frumos. Dacă voi găsiți acolo foi de plăcintă, pui câte 4 foi. Se găsesc. Așa, bineînțeles. Pui 4 foi de plăcintă frumos. Uite așa. Vai, faci și mustățile. Da. Da, acolo ce ai în... Mergem. Da. Ulei. Ai spus așa ceva de rău. Păi aici facem un film. Și acum... Am crezut că ai pus apă acolo. Și acum aranjez foarte frumos bostanul pe foi, după care îl condimentez cu ce-ți place. Fie dacă nu vrei să te îngrași, nu pui zahăr deloc, dar scorțișoară pui. Dulceața de la Bostan, de la Dovleac, pardon, că Bostanul e mai... și puțină scorțișoară. În ce parte? Așa sau așa? Vezi? Gata, o negrește. Da, la Bostan, știi ce mergea? Mergea foarte bine și o gutuie. Ba, ce aromă avea. Super ok. Avem gutuia, dar e pentru curcan. Da. Și acum am dat la oala cu smântână, la oala cu zăcărelul.